Salutare! Bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să vă arăt cum să descărcați jocuri de pe magazin Play fără bani. Pentru primul rând, scriem pe Google. Scriem Donald. Dați pe prima. Și dați Donald. Să așteptăm un pic. Dăm pe scrisul acesta. Dăm pe scrisul ăsta albastru. Wow, nu am greșit aplicația. Aceasta e a treia. Eu sper că l-a făcut. Aceasta e a treia. Și dăm mai jos până să carcă, dăm pe ăsta Donald. Și dăm pe aceasta Clip Hero. Clip Hero. Și așteptați așa. Și dați OK. Și o instalați. Și după aceea, nu uitați pe Google. Nu uitați pe magazin Play. Și dați la jocuri cu bani în care vreți voi. Să căditeați la dreapta. Dați aici la trimiteți. Și dați la Apple. Și pentru a descărca aplicația, dați pe aceasta verde. Și dați pe oricare dintre ele. O să dau X ca să nu descarc. Și cam atât cu episodul de azi. Uitați să dați un like și să vă abonați. Pa, pa!